Lingura ta roză și-a zborul, capul tău și-a zborul, tu îți iei zbor. Acest proiect invită publicul să reflecteze la ce anume înseamnă societatea, la ce anume înseamnă sistemul. Auzi, nu crezi că va fi fericit? Ne-am cumpărat cărți despre fericire. Da? Păi da, trebuie să-l instruim. Cred că a ieșit un spectacol extrem de angajat. Un alt gen de energie, un alt concept. Un proiect pentru noi toți, un proiect al prezentului, dar pentru viitor. Mamă, am 18 ani și nu cred că trebuie să-ți explic nimic. 18. Bă, băiatule, 15 ani. It has been very interesting to learn different culture. Am învățat iar ceva. I think it's a very important play and I love being part of this team. Sunt impresionat. Cum s-au combinat ideile noastre și ce a ieșit, e extraordinar. Se pare un proiect foarte mișto, izvorât până la urmă din problemele tinerilor și care reflectă o problemă a tinerilor și nu numai a tinerilor și a părinților. We have a little family now at the end, so yes, we must continue the adventure and somehow. Mi-a fost frică de proiectul ăsta pentru că e actual, doare și nu e ușor să te apropii de astfel de subiecte. Dar mi-am luat curaj și am descoperit că oamenii au nevoie de subiecte din astea. Și mă bucur că am făcut parte din proiectul ăsta. When I first read the manuscript for this project, I immediately found it very interesting. I think it's a very important play and I think it has something that we really need to consider as adults and as parents. Un mare potențial de explodare în conștiința publicului. Este un spectacol gândit așa și cred că și-a atins scopul. Am muncit foarte mult la a găsi în noi ceea ce căuta Marcelino pentru a pune pentru a îmbina toate piesele. Naturally, I come closer to the individual and I can more understand how things function and I can see the contrasts from my cultural situation also to this culture here. We have all learned a lot, really a lot. So we will see what the next thing will be now. Happy at least to know all these people, that's for sure. We're talking about theater, we're talking about the past, how it was before. Excuse me, just a second. Sir, please, I just want to ask you something. For me, my expectation is to understand a little bit more their lives, how they have it in each day life, to obtain confessions in a way from them. Yes. It's not easy for also them to just tell about their lives. So it's using different techniques, theatrical techniques and other techniques also, that they have enough confidence to tell about themselves. Fragile, because I will try to recuperate things from their intimacy. First day, very very intense. Yeah. And I was very surprised about
what they gave yesterday. It was very spontaneous and very generous, and I feel they like to be here and they like to tell stories, to work together. Yes, it's very pleasant. Them and they, not him. Why not him? He's not in a theater group, Heavenly Hell. What I will get this week will be inspiration, more than taking stories from them and develop their stories. I think it's more what the theatrical impulse they can give to us. Yeah. That we can do something as a starting point. We miss the reason why these actors are on stage and what they are doing at the end, you know? The actors are more in observation, yes. And they help them also when they work in groups, in small groups. Where in the society, who decide in the society what is normal or not? I think I ask also to the actors to what they think and how the process, how they see the process and how they think the things should continue. Yes. You can speak about everything. Okay. All this is fiction. Okay. We make the fiction as is a true story. Mă bucur foarte mult că am dat de această oportunitate, pentru că a fost cu adevărat o săptămână altfel. Am întâlnit copii și oameni de vârsta mea care aveau aceleași pasiuni, lucruri pe care nu-l prea întâlnesc în școală în general. Îmi place faptul că am învățat multe lucruri noi, am abordat teme de improvizație diferite, am ajuns cu adevărat să lucrez pe creativitate, pe originalitate și să învăț multe lucruri noi și chiar sper să-i mai întâlnesc pe toți oamenii ăștia frumoși pe care i-am văzut aici. Workshopul acesta mi s-a părut foarte interesant, o experiență nouă. I like your attitude, that you were like disconnected with reality. It's much more interesting for us if you play this, if you push this situation to the extreme, you know, to the statu quo. Am doar 15 ani. Ce gătim azi? Ca de obicei. Ciorbă. Sunt foarte fericită că am participat la acest workshop. Marcelino e un om minunat și un regizor de cinste. A făcut cu noi o grămadă de exerciții, de creativitate, de echipă și chiar și ceilalți colegi care probabil n-au mai avut legătură cu teatrul înainte, se pare că au fost foarte încântați. Și eu vă dau cuvântul meu de onoare că aflu faptul petrecut după ce s-a consumat. Dar și nu înțeleg atunci pentru ce mă amestecă pe mine. Pentru ce mă amestecă? You don't interact with a girl like that. Hit on her. When you come, you know, as a sculptors, you have to find the right timing. Mă gândeam de ce să nu încerc să fac altceva. Singurul lucru care cred că este cam cel mai important pe care l-am învățat aici este cum să transpunem în realitate ceea ce gândim cu adevărat. There were two sides. There were the communists and the people that wanted freedom, that wanted the change of the system. They wanted democracy, they wanted to vote. Am venit aici cu scopul de a scrie o piesă și cu scopul de a învăța lucruri noi. Trainer buni, cu parteneri buni. Mi-a plăcut foarte mult. Give me the scripts. Chekhov. The curtain is blue. Affirmative. Are modul de învățare diferit. Chiar a fost o activitate interesantă pentru săptămâna asta. Îmi place foarte mult, asta nu fac în fiecare zi. Eu am venit de la Vidu, de la secția de teatru și eram deja familiarizată, dar totuși am aflat multe lucruri noi aici și sunt foarte fericită că am venit. Și aceasta mai are un copil acasă. Îi ia mâncarea de la gură. Nu se mai poate. Chiar aș vrea să mai facem, adică nu să fie mâine și gata, nu să mai facem. Mai vreo săptămână, două, chiar ar fi ok. Dacă vă mai fi odată oportunitatea și ocazia să se organizeze și un al doilea workshop de acest gen sau chiar și diferit, dar să fie tot cu Marcelino, eu vin cu siguranță.
pentru că aici chiar am învățat multe lucruri noi, folositoare, care sunt sigură că mi-au dezvoltat și mi-au îmbunătățit abilitățile actoricești. We have been doing a lot of good things. We are fun. I have to say that it has been a pleasure for me to work with you, and I think it has been very, very challenging and very interesting to be known with you, because I don't know so much your culture, and it's my second time here in Romania, so I don't know so much. So thank you very much to have been teaching me a lot about you and Romania. Thank you very much. Ce s-a întâmplat la workshop, Marcelino cred că a creat și un cadru foarte puternic ca ei să poată să dea afară, fără să simtă niciun fel de presiune că, uite, dacă spun chestia asta, o să se întâmple următorul lucru. A fost pur și simplu o eliberare, cred că, pentru toți. Trebuie un pic de răbdare din partea celor mai maturi, cred eu. Orice modalitate, orice situație în care sunt puși, să-și dezvolte partea asta de a comunica în orice fel posibil, de a avea curajul să facă pasul în plus față de majoritatea, extrem de benefic pentru ei. La workshop au fost destul de puternice și de intime. N-au fost niște povești care, în mod normal, îmi spunem, stăm la o bere și vorbim ce uite ce s-a întâmplat. A fost ceva care a fost nevoie de foarte mult curaj să dea afară multe din ele. Și cred că asta poate să fie esențial la vârsta lor. Pot să vină într-un mediu de genul workshop-ului și să realizeze că, uite, cu oamenii ăștia în spațiul ăsta, am putut să spun asta și nu s-a întâmplat nimic rău. Erau mult mai interiorizați, mult mai emotivi, știi? Și reținuți cumva. Adică a trebuit să facă un pas important să vorbească despre. Cumva toate chestiile care se întâmplau în școală nu loveau exact probleme, să nu se adresau exact probleme. Cum comunicăm cu cei care sunt pe partea cealaltă prăpastiei. Și ce a fost interesant aici e că ei sunt foarte deschiși să comunice. Au fost copii de la toate școlile, au fost copii și de la școli bune, au fost copii și de la școli care sunt considerate mai puțin bune. Au fost din toate păturile sociale și la final toți au fost cumva foarte deschiși. Deci înseamnă că poate problema nu e la ei, poate problema e un pic pe partea asta altă și noi fiind un pic mai maturi să considerăm, trebuie să găsim ustensilele alea ca să putem să ajungem la ei să deschidem. Cred că aici, la workshop-ul ăsta, foarte mulți au avut momentul lui. Adică ăsta e momentul meu în care vin să zic, uite, asta e. Ce părere aveți? Tu ai spus că au reușit să cumva să șteargă diferențele, că la un moment dat comunicarea era pur și simplu individuală, nu mai vorbeam de etichete, nu mai vorbeam de... Tu cum ai perceput chestia asta? Deși la început erau cu bariera pusă, ei între ei. Până la urmă au reușit să facă echipe la început și o echipă am fost toți la finalul workshop-ului. Hello! Hello! Je te donnerai son adresse. This looks like very good. Yes? Yes. It's okay, I understand. Yeah, but you have to stop me if you don't do this. Oh, nu te descurc. Ba nu e. Ba, e. Costă de 3 ori mai mult decât casa asta. Merită, e un copil bun. N-are cum să ajungă un ratat cu așa un ric. Crezi? Sigur că da. Sunt ok, mamă. Poate ar trebui să-l transferați. Să-l transferăm? Să-l transferați. De ce să-l transferăm? Ai spus că a plâns. Am zis că am auzit pe cineva plângând. Pe el. N-am zis asta. L-ai amenințat. Regulile noastre. Zi-mi una dintre ele. Apără zidul. Copilul nostru a anunțit. Dacă îi respecti tăcerea, atunci nu invada spațiul personal. E jos?
Au nevoie de timp. Și tu ai. Semi? The challenge with the piece is that we think the problem of this family is that. Yeah. But no, it's not only that. It's maybe this, but it's also the internet and the relationship. Okay. So it's different things together. Okay. We live in a society today with all these different layers. It's not very easy to identify and to analyze. Yeah. For example, when you say, "Where have you been?" I've been in the party. Which party? You never thought about the party. And at this moment, maybe the parents forgot the party. We don't know. Maybe it's right. It was a party, but you forgot. We called the police. We were so worried for you. You know. Yes, I know. I saw you. So you was not in the party. He was looking at us. And then it's a kind of a progression of fear, actually, who comes in the family. Yeah. Because at the end we know they separate and he's in an institution and they have been through a process, you know. It's not because these people are bad, or they did, but it's more because the fear has been taking all the family and the school and everything. You think to understand him, yes, okay, he's in internet, he's showing himself, these modern kids like this, you know, and then he comes with the rules. You agree, you are not communist. What is this? What kind of parents you are? Then it's very moral, and you try to be, and then it's a bad match, bad communication. So we have to find a language that you can play it, but in the same time you have a distance all the time. It's like you are telling a story, actually. I think the text is in this direction, that is not to put the truth. This is like this. This is like that. Because I think it's. I think it's more interesting when the problematics are open. I don't think you can excuse and you can justify everything with the bad circumstances of bad childhood, of bad parents, of bad society, or... Am simțit minunat, adică Marcelino a reușit să facă o echipă foarte puternică, să ne simțim foarte bine noi cu noi înșine, noi cu ceilalți, noi cu el. Cred că asta e marele nostru câștig. Am simțit că m-am unit cu niște oameni mai mult decât ceea ce îți cere un context profesional. Cumva am reușit să ne adaptăm unii la alții, am făcut așa un mix și cu The Romanian Way, cum spune Marcelino, și cu Norwegian Way. Și într-un final am descoperit că avem de învățat mult unii de la ceilalți. Asta cred că e cel mai mare câștig. A fost un lucru plăcut, pentru că nu ni s-a impus nimic, deci s-a creat, totul s-a creat împreună. Am venit cu idei toți și am contribuit la crearea acestui spectacol. Un exercițiu de ascultare și de comunicare fabuloasă, n-am mai întâlnit așa ceva. Marcelino Martin Valiente are un foarte mare respect pentru actor. Construiește în jurul lui, construiește situațiile folosindu-se de ceea ce au actorii de oferit. Construiește invitându-i să construiască alături de el. Mai ar trebui să-l lași în pace. Bine, perfect, hai să-l ignorăm. Hai, așa ne dăm Eu nu ignor niciodată, eu îi acord spațiu. Acorde. Să știi că ar putea să-și facă rău. Cum adică să-și facă rău? Uite așa, mulți copii fac asta. Nu atunci și căuta la mine în cameră. Regulile sunt reguli. Nu v-ați învățat cu ele. Așa că vă rog să le respectați. Ok. Ok, le respectăm. Uite. E ok? Da. Zi-mi că ai 15 ani și nu 18.
cât vrei tu, mă. Mai ești din camera mea. Teatru înseamnă a avea încredere și a fi mereu conștient că depinzi de celălalt, dar mi se pare că în acest gen de performance cu atât mai mult sublinează nevoia asta. Performance-ul în sine este destul de liber, adică orice se poate întâmpla în orice moment și atunci toți trebuie să intervenim. Acest proiect este finanțat printr-un grant EEA, este o finanțare oferită de Norvegia, Islanda și Liechtenstein și Guvernul României. Un proiect pentru adolescenți, dar s-a dovedit a fi un proiect în egală măsură pentru adulți, pentru toți acei mulți părinți care s-au simțit atinși în cele mai subtile foruri de spectacolul Say It Now. Of production, Marcelino Brage. I've been thinking different elements of on stage, I mean scenographic. It's going to be the same kind of elements, but they're going to look different, and we're going to add another element. It's a bit complex to do this one, like that we can turn. Asta nu va fi un ecran dintr-o singură bucată, va fi un ecran din mai multe bucăți, asta înțeleg. Secționat, ca să duci. Se intervine, am înțeles. So it will be just hanging. Doar să târnă. Hanging, but also it has to be stable down. It has to be. You don't need to stable it down. Because it will have weights. Yeah, it will have weights. Păi asta vreau. Adică aceste tipuri de coboară, da, și... Ok, thank you. Consistența e bună. Mie mi se pare că cam we did have some technical difficulties, but it was solvable, so we managed to solve it, luckily. I'm very, very happy about the actors because they have done a very, very good job. And don't speak about the music composer. Sebastian Hamburger has been fantastic to work with Sebastian. I wish we will work again together because he's so inventive. He listens to your need, to your vision. He supports the vision of the director, and this. It's very, very nice to work with him. I hope really we'll work together again. Cooperation with Lucian Mattei, who he has created the video, and also I have been really, really lucky with this team because the actors are young, the video artist is young, and the composer is young. The people at the light are young. Everybody is young and very creative, inventive, and supporting. Am convingerea că și dacă ar fi fost doar o falie, doar o rază de lumină, după cum nimic nu trece fără urme, sau fără măcar o urmă, nici acest proiect nu va rămâne fără urmări. Cred că a ieșit un spectacol extrem de angajat, extrem de direct și de interesant și foarte, foarte important să fie ținut în repertoriu, să fie văzut de oamenii zilei de azi, care nu înseamnă vârste, nu înseamnă numai teenager și nu înseamnă neapărat elevi de școală sau studenți, ci înseamnă părinți, înseamnă bunici, înseamnă oameni, înseamnă oricare dintre cei care ar putea în viitor să găsească, să îmbunătățească, să zic așa, rețeta. M-am simțit foarte bine, am lucrat ceva diferit, mă bucur că am lucrat ceva diferit, mă simt foarte bine pe scenă, mă bucur că pot să spun ceva cu spectacolul și cu proiectul ăsta, că fac parte din echipa asta care încearcă să spună și să facă ceva prin acest proiect. I think we are very happy with these results.
workshop also with the students from Oslo National Academy of Arts, theatre direction, and the Faculty of Music and Theatre here in Timișoara. The workshop, I think it went very well too. And the workshop with the young this spring for Marcelino, inspiration for the text. So all these things has been, in fact, I feel it has been very successful. A fost cel mai diferit proiect la care am lucrat până acum. N-a fost deloc o abordare liniară a piesei și nici măcar documentația pentru piesă sau felul în care fiecare am abordat lucru cu personajele care nu sunt de fapt personaje, să zic așa. Și persoane care se prostituează? Nu! Because you will, I think you should be there. It's better you go this way, you know? When you disappear. When you say, So I should check. You should check. Things are obvious. Do you skateboard? Of course. Ți-ai început viața sexuală? Nu mi-amintesc. Cred că cel mai important lucru în acest proiect este faptul că nu conține o judecată intrinsecă, nu conține o concluzie pe care o impune publicului, nu o impune nici personajelor, nu o impune nici publicului. Prin urmare, în acest proiect toată lumea are dreptate, sau, mă rog, aproape toată lumea are dreptate, pentru că veți găsi aici, în acest spectacol, în acest proiect, o dimensiune care nu vă va face o deosebită plăcere. So you are Tira? Yes, oh. Tira. Lorena? It's been very interesting. It's a short little workshop, so we just get a small taste of each other's traditions, each other's methods. But I think that my students and the Romanian students really met, and the directing students, 3 boys, expressed that it was kind of relieving to work with such brave, free, expressive tradition as your the actor students. Hai schimbă-te mai întâi, uite. Dă-i asta. Sunteți foarte drăguți acum. Hai, stai. Pune și asta pe ea. Te-ai încălzit? Nu te-ai încălzit? Ești mai Am o idee bună ca să ne încălzim cu toții acum. Toată lumea să se încălzească. Stai. Aoleu! Stai. Separat. Nu, împreună. Ba nu, separat. Nu știu dacă îmi cânti tu ceva și eu cânt cu vocea. Da, ar fi super. Ok. Ce? Nu știu, ce știi. There are some differences, but I think we concluded yesterday that some of the differences are differences between actors' education in a school with only actors, as you have here, and directors' education. We are concerned about the whole performance, my students, while your students are working with the actors' tools. So that was some kind of difference, and of course there are cultural differences. Just work like we did in the last session with your group. Share the props and go to different rooms. Ba da. Spune-mi. Știi? Nu știu. So if someone suggests playing the game? I think it's too early, really, after 2 days to point out. I think the main impression is that there are more equalities than differences. It looked like I fainted? That concentration there makes her a little bit invisible. Yes. Nu vrei să ne cânti tu? Da. There are some really good ideas in your work. This one.
I think it's a kind of a professional way for the actors, but our school is also based on the Stanislavski tradition, and I think this school also is influenced by this way of thinking. And we have some common inspirations in European theatre. Things felt good, so now you're the active part. So you're trying to develop your technique? Yes. And some tools for your technique? Yeah. The focus is only on her. Both our school and this school consider the actor's body as the most important way of thinking for the or reflecting through the body language. So that's a basis both for our school in Norway and this school. Part of scenography in the corner. It's like a wall, but the wall is formed with pipe cylinders, okay, with PVC and aluminium. But all the cylinders will look the same color, aluminium. The light is in progress. We try things today. We will see a video what it's able to do. The video is not set at all, so I just. As we say in French, it's bricolage, okay? You understand the word bricolage? Pentru că băieții tăcuți sunt iubiți. Ce tot vorbiți? Voi ați băut ceva? Ai fumat hașiș? Ai consumat substanțe ilegale? Pentru mine toată perioada asta a fost un iad. Eram acolo. Am fost tot timpul acolo. Trebuia să ne imaginăm că suntem altfel decât în realitate. Apoi a venit Dani. El nu respecta regulile, făcea mișto și ne strica tot cheful. Nu există un copil pe care eu, dictatorial, trebuie să-l cresc și el să respecte tot ceea ce vreau eu ca adult, pentru că nu e proprietatea mea. Dacă l-am adus pe lume, l-am adus pe lume pentru că el reprezintă viitorul. Ca multe alte probleme din societatea noastră sunt cumva puse sub un preș și trecem mai departe, dar ca orice lucru care nu este exprimat, el poate să devină toxic în timp. Se creează un cerc vicios pentru că nimeni nu are timp și spațiu pentru comunicarea asta, în care îl asculți pe celălalt așa cum este el, în care îi dai încredere că este acceptat și cu părțile negative. Ar fi o utopie să credem că toți suntem făcuți din gânduri pozitive și din sentimente frumoase, când nu este așa. Dacă luăm 3 copii din medii diferite și vom sta de vorbă cu ei, atunci de-abia vom putea să începem să descoperim adevărul despre respect. Că de acolo pornim. Din respectul pe care ne-l datorăm unii celorlalți. Totul este într-o totală schimbare și pe care trebuie să o acceptăm așa cum este, că viața merge înainte. I'd like to share some opinions, some impressions. The discussion we had was very direct, very pointed at things in the play, and it was interesting to see just another angle on that play, because we are so used to it in Norway, and maybe as a young director student I'm a bit afraid of doing Ibsen wrong somehow, because there are so many versions of it. Open, interested and joyful, most of all, with a lot of humor, with a lot of energy, went into the work. That was also a way of knowing you and knowing a little bit more about this society through that text. So I'm very, and it gave me a lot of new perspectives at the play. So I'm very thankful. This means acting, learning from everyone, everywhere. Not just, of course, people that work in this domain, but from people on the street or from people in our family and so on. That let me be, more natural, because I could apply to the character that I was trying to play
the things that I thought were suitable for him as a background or as actions or reactions to what happened. And that was really different. That was really, really different. So thank you. I'm very happy that we came here and to meet all of you, because working with the different improvisations, I was really impressed by how you just throw yourself into it and have so many good ideas and easy to communicate with. So before we knew anything about any one of us, which is normally how we meet people, we just went into like the deep stuff of being human and these people, what they are going for, and that was a new experience for me. We can meet together around and buy a play, by theater. I like when the actors propose me things and they do things I didn't ask them, I didn't expect. I think that actors, they are very special artists, because they are the artist and the art in the same time. For me, it was a little hard to understand what this alternative reality offered him. I think in life, we are in a society we want to control everything, but it's impossible. We can't control everything. And that's the story of this performance, that we think we understand and suddenly we don't understand anymore. When you speak about reality now, it's what is reality? It's the internet a reality or not a reality? Some people say it's a complete reality for them, internet. And it is, I think it is now a reality. You have a tradition here that the actors, they are not the habit of this. They do exactly what the directors say, and they are very like this. I see that. They have problems to propose and to improvise. Really. But it's not because they don't have this, because I begin to know you as a culture. You are very engaged and you are not like shy and try to know. You are very physical. So you are young, defend the theater like this. God, you go for it, because you have so much to give. You want to be actors, so go for it, because you have a lot of things to give to the theater in Romania, really, really, and you have a big job to fight against the tradition here. It's too old tradition, and it's too heavy. You have to clean it. Jumătate din părinții din România nu mai controlează timpul liber al copilului, iarăși spun alte studii. Asta înseamnă că, da, este mai comod să lași copilul în compania televizorului, ori că se uită la desene animate, ori ceva adecvat vârstei lui, ori în compania calculatorului și a jocurilor și a rețelelor sociale. Și atunci copilul începe să se izoleze. În loc să devină mai interactiv, mai bun în relațiile cu oamenii, el se pierde într-o lume virtuală. Indiferent cât de tehnologizată va fi societatea și cât de performant va fi copilul, dacă el nu este autentic și nu știe să comunice cu ceilalți, asta pentru că nu se cunoaște suficient ca să poată să și comunice de multe ori, atunci nu a câștigat nimic. El poate să câștige diplome, poate să aibă un statut social, poate să aibă mulți prieteni pe rețelele de socializare, dar el nu reușește să se exprime așa cum este. Și atunci un alt simptom este faptul că va fi frustrat, va fi neînțeles, nu va avea încredere în ceilalți. Și atunci relațiile interumane vor avea de suferit. Noi astăzi trăim în virtual cu copiii noștri. Îi acceptăm în virtual pentru că suntem foarte ocupați, foarte obosiți și foarte bine că stă pe laptop și nu mă deranjează. Iar îi trebuie mâncare, de asta ne aducem aminte, ori nu asta este viața. Și uităm cu toții că trăim o singură dată. Faptul că noi avem fetițe de 12, 13, 14 ani care sunt târâte pe drumul pierderii, în trafic de ființe, exploatate sexual, maltratate, chinuite, violate, trebuie să ne facă să ne gândim ce societate suntem. Pentru niște copii care ar trebui să se joace cu păpușile, care este oferta pe care le-o face? Okay, it's okay to see you're finished? Yes. Okay. We take over the meeting.
Împiedici care strângi piese, nu întreb niciodată de ce. Pentru că ești tăcut. Mama ți-a zis să fii tăcut. Sunt ok, mamă! Fiul meu e în regulă, vă mulțumesc. Vă doriți un copil integrat sau un altar? Stop. Two things here. One for Bogdan. You know Bogdan at the end of the sentiment? That means with the... Yeah. No, go directly, like this. Ai spus că a plâns. Am spus că am auzit pe cineva plângând. Pe el. N-am spus asta. Dar a amenințat. Răspunde-ți, e frică de el, te apără mami și tati, ești în siguranță. Sari! Răspunde! This part of the text is really like... So then, when we begin with the speed, wait a minute. The same as the first one, but you know what? There we have the lyrics. No, it's okay, because suddenly I thought, oh, this is the two are agree, okay? We have to distribute back the screen with the Okay. Okay, like this? It's very good now. Mama a zis să-mi construiesc ziduri imaginare. Dacă cineva încearcă să-l distrugă, să-l distrug și eu. Bine, haideți să lăsăm în pace. Hai să-l ignorăm, pentru că asta face cu toate problemele. Le ignori. Ignorăm și Ia stați puțin. Adică dumneavoastră tocmai îmi spuneți că fiul meu stă în timpul orelor pe computer și se uită pe pereți și mii de oameni îl urmăresc. Că e ca o lingură. Da, domnule. Și la ce se uită? Nu știm, asta e problema, că nu știm. Poate din cauza asta are atâția follow. Ce are? Follower. Nimeni nu știe la ce se uită. Păi trebuie să faceți ceva? Știți că trebuie să faceți ceva. Vă plătim o grămadă de bani pentru educația copilului nostru. Prea mulți chiar! Știu. Pentru că oricum nu ți-a plăcut niciodată prea mult, nu-i așa? E un mod foarte bun de a lucra la comunicare și de a socializa, pentru că e un cerc închis care își propune în mod conștient exact asta. Până la urmă, societatea, sistemul, suntem noi toți. Ce facem cu ele este numai treaba noastră, dar trebuie să avem o soluție și trebuie să ne gândim cu adevărat la ce vrem să facem cu ea, deci la ce vrem să facem cu noi înșine. Foarte mișto, mi se pare că e un spectacol de care teatrul ăsta are nevoie. Adică nu avem foarte multe spectacole de genul ăsta, părerea mea. Deci am fost la workshop și workshopul nostru s-a bazat pe multe improvizații. Spectacolul a fost foarte interesant, nu tocmai la ce mă așteptam, dar nu în sens rău. Adică a avut multe momente și idei de la workshopurile noastre, dar în același timp a fost foarte diferit. Adică a adus ceva mult mai nou decât la ce mă așteptam eu. Nu am fost, din păcate, la toate zilele din workshop, deci nu sunt sigură exact cât de mult s-a folosit din improvizații, dar sunt idei pe care le-am regăsit și cred că este genul de piesă care necesită
așa și o contemplare în urma urmăririi. Am înțeles unele dintre idei, de simt că sunt multe lucruri pe care nu le-am înțeles încă și trebuie să mai gândesc la ele. Foarte abstract, dar chiar mi-a plăcut. Nu mă așteptam față de prezentarea de pe afiș. A fost chiar ok. Sunt impresionat. Asta e magia teatrului, nimic nu are sens la început și pe parcurs, dar după, la sfârșit, parcă totul prinde sens și contur. Și mi-a plăcut. Am înțeles ideea. Mi s-a părut un fenomen, sincer, acest spectacol. A fost, da, cum a zis dânsul, a fost un spectacol abstract și mi-a plăcut finalul că ne-a explicat, au încheiat nodurile. Spectacolul chiar a fost incredibil, nu mă așteptam să iasă așa, mai ales că fiind la workshop-uri și văzând acum rezultatul, e ceva wow! Cum s-au combinat ideile noastre și ce a ieșit, e extraordinar. Chiar am găsit idei și unele dintre exerciții pe care le-am făcut atunci și mai ales faptul că una dintre ideile regăsite în piesa pe care am văzut-o a fost ideea grupei mele de atunci, de la workshop, când trebuia să facem o piesă. Pe de o parte m-a făcut să mă simt așa un pic mândră de mine, că eram din grupul ăla care s-a gândit la ideea aia complicată cu interiorul unui om, unui personaj, cum vrei să o luați, și pe de altă parte am fost mândră de cum cel care a scris-o a făcut să pară. Deci, mândră pe deplin. Mi s-a părut un spectacol foarte ancorat în realitate. Un spectacol care cred că va putea pune probleme și întrebări atât tinerilor cât și adulților. Tinerilor la comportamentul cu cei de vârsta lor, cât și cu părinții, și adulților la comportamentul pe care trebuie să-l aibă față de juniorilor. Și-a dat de gândit puțin la sfârșitul lui. Mi-a plăcut că cumva ideile noastre au fost transpuse într-un spectacol de teatru mai metaforic așa și nu știu, o să am puțin de gândit la el ca să înțeleg clar ce a avut de zis, dar nu mă așteptam să fie atât de bun, sincer, și nu mă așteptam să-mi placă atât de mult și să mă atragă. Am găsit chiar ideea trupei mele discutate în spectacol. Din câte am văzut eu, a fost una dintre ideile de bază. Noi am venit cu ideea puțin psihologică din societatea de ziua de astăzi, ceea ce gândim noi de fapt, diferențele dintre gânduri și dintre persoane, și am regăsit asta în spectacol astăzi. It's very good now. We're the best. It's like this now. Am trăit ieri un moment important, premiera spectacolului Say It Now, premieră care este parte dintr-un proiect. O parte din ceea ce ați văzut dumneavoastră aseară, dacă vă aduceți aminte, există acolo un fragment video în care există un dialog între Semi și părinții lui și psiholog, și la un moment dat Sami nu mai reacționează și se uită în gol. Acela este începutul unui hikikomori. Până la urmă, de ce teatrul trebuie să facă asemenea proiecte? Teatrul, în primul rând, așa cum spui, vorbește. Mergem la un spectacol să ne spună ceva, să alegem o temă socială, să vorbim ceva, să spunem ceva. Și de asemenea am hotărât toți de comun acord să nu punem degetul, să nu dăm soluții, condamnăm, deoarece nu ăsta e rolul nostru, ci doar să punem întrebări. Care e situația sufletului, a afectivității celui din fața noastră când comunicăm într-un fel sau altul? Contextul și felul în care doresc să extrage informația, cred că e foarte important. Și în același timp, asta spun, un copil se întinde și se întinde și se întinde și la un moment dat vezi că nu mai face chestia asta. Înseamnă că nu poți dintr-o dată să-i ceri spune. It's more difficult to, of course, to tell to someone, tell me who you are, tell me what is your life, tell me who you know.
Well, it was clear with Mihaela that when we talked after the workshop, I said, okay, we will write something now. And I told her it was very clear that we will not be like, we should absolutely take the stories of the teenagers, but we will be inspired. The silence is very interesting because the silence can be it can be a transgressive action for the teenager. I don't speak anymore. No, it's not possible because you are born to speak and to communicate. No, I don't want anymore. And then that doesn't go for the society because you have to talk, you have to tell who you are, you have to tell how you feel. And how our society is based on communication, that may be or a big part of the system. And it's another part of the silence in our society when you should shut up, because it's like this. I can't speak, no, you shut up. Okay, and it's zone in our society when you can't speak, because it's like this, because the leaders speak and you shut up. So it's two different way to use the silence. Reziliența, în traducerea frumoasă a prietenei mele, Violeta Stan, cea care a început Salvați Copii, este capacitatea de a face față ororilor vieții. Viața poate fi privită ca o oroare în întregul ei de mers, dacă te pui în unghiul ăla, pentru că exemplele sunt multe. Amintiți-vă că tot psihologii și apoi psihiatrii ne învățam despre reziliență. Noi nu suntem toți la fel, noi nu putem fi băgați în sistemul ăla, în sistemele alea, când noi suntem crescuți altfel. Tu ai spus foarte bine, în momentul în care eu tot întind mâinile, în momentul în care eu îmi dezvolt un atașament nesigur, ăla nu mi l-am dezvoltat eu, ăla l-am dezvoltat sub umbra copăcelului ăla format din mama, tata și părul bunicii. Piesele de genul ăsta, și acum mă uit spre ei cu recunoștință, indiferent dacă sunt aduse dintr-o altă țară aici, pentru că noi nu avem cum să fim identici, dar suntem din ce în ce mai asemănători în apucăturile astea, în alienarea familiei. You have to go through the problems to have resilience, and that's the problem of the parents in the piece, because when suddenly they want to do something, it's too late, because, and it's a collusion problem, because Sami, the child, the teenager, is in this period of his life, he needs the others, his parents, to give him references. But at this same moment, the parents lose all references, so they can't help him. So nobody has references anymore. What are the differences you noticed working here in Romania? We are few people. We are much more few people in the north. In the south of Europe, it's more crowded, and all the consequences of that you can imagine, and the opposite. And we have more time. So I find that the presence of the parents they are more disponible because they will have more hours in a way. We like to sit in our room. We spend a lot of time in solitude. It is some differences, but I think it's adaptable because nowadays, all over the world, all the kids are sitting with their technical gizmos, and there are more and more. They get alienated by this. You can write a lot of things, but if you're not able to talk, to communicate like face to face, or to have human touch, or to you get some. I think it would be a lot of frustrations. So I think it's really important, and I'm very glad I'm part of this project because I think it's a very important project. La baza dependențelor sunt problemele pe care le-am văzut aseară. Am stat și m-am uitat la Sami aseară și mi-am pus problema, m-am gândit că zi de zi mă confrunt într-un fel sau altul cu aproape tot ceea ce a descris el în personajul lui Sami de aseară. Fie că acea închidere, fie că acel zid pe care ne-l construim, fie că ne ducem cu gândul mai departe la subculturi, la toate formele de prieteni, de cunoștințe, de lipsă de cunoștințe. Mă gândeam la părinți, mă gândeam la problema mare cu care, de fapt, la noi, la centrul antidrog pe care îl reprezint, vin părinții plângând. Vin părinții când nu mai au soluții. Vorbim de o generație, așa cum spunea Mihai ieri la o dezbatere foarte bine, vorbim de o generație de părinți debusolată, dezorientată. Nu știu dacă vorbim de conflict de generații, dacă vorbim de lipsa unor soluții viabile, dacă vorbim de faptul că tinerii
cum avem noi campania noastră prea rebel să fiu condus, e foarte sugestiv. Oare mai înțelegem care sunt problemele tinerilor? Ce m-a impresionat, am plecat, am crezut că vin la o piesă de teatru la care o să mă destin, vă mărturisesc sincer. Și m-am destins într-un fel și m-am încărcat extraordinar de tare din alte puncte de vedere. Da, m-am destins pentru că m-am gândit că sunt foarte mulțumită că sunt mulți oameni pe care îi preocupă problemele care mă preocupă și pentru mine și pe mine și la care le caut soluții. Teatru are o puternică ancorare în social și cred că asta trebuie să și fie. Perspectiva părinților, mai știm să fim părinți. Partea asta de comunicare, tot vorbim de comunicare și uităm că în societatea noastră, cel puțin în România, se face foarte unidirecțional. Eu comunic, tu ascultă. Și nu mai stă nimeni să asculte partea cealaltă. Deci comunicarea e făcută din măcar două persoane care schimbă ceva. Deci trebuie să creezi puntea aia, nu doar să arunci conținutul și să asculti copilul să primească. În familie copilul să asculte, la școală copilul să asculte, adulții se înțeleg foarte bine. Dar nu mai au puntea între ei și copii. Copiii nu au parte de inteligență emoțională și mă bucur că teatru poate să facă treaba asta. The premiere has been yesterday. Now we are been in this discussion now. People has been in the foyer in Saladeuil and we have been speaking about the theme of the performance. Some people was yesterday at the performance, others not. They will come today and it has been very interesting issue. We discussed about education, about theater, the place of the theater in the society, and it was again a very interesting moment for me because I saw also, I discover even more how the Romanian people think and react and analyze problems in the society. And now, for instance, it was about education, about the freedom, how the human being can feel freedom through education, through rules. Copiii, tinerii pe care îi întâlnim, toți au o problemă de reziliență. Poate ar trebui să învățăm să fim părinți. Poate ar trebui să ne conștientizăm că fiecare dintre noi am trecut printr-o perioadă a copilăriei, că nu totdeauna am fost de acord cu adultul, că nu totdeauna am acceptat ceea ce au vrut ei. Mi se pare că societatea românească este puțin defazată față de altele care s-au deschis către nevoile copilului, care îl consideră un omuleț cu toate drepturile și cu toate responsabilitățile la rândul lui, care este băgat în seamă, nu este doar un accesoriu al părinților. Venim dintr-o societate dictatorială în care era foarte clar că noi muncim, noi nu gândim. Era un cap care gândea pentru tine. Și sigur că s-a promovat asta, cred că și în viața oamenilor și în familie, în care era foarte clar că unul este cel care dictează și restul sunt executanți. Ori trebuie depășite aceste mentalități. Sometimes we wish to know more about how everything should be done. And if you knew that, I think things will be even better. I don't say it from Timișoara theatre side or from my side. I think it's from the highest level of the Ministry of Culture of Norway and Romania. If we all could have better dialogue to know really how to do this administrative work, I think things would be much more easier for everybody. Cum e în spectacol, până la urmă așa e probabil și la nivelul politicilor culturale în Europa. Respectiv, aceste programe cred că vor ajuta inclusiv guvernele să comunice între ele mai bine și să-și găsească repere legislative și punți de legătură între legislații. Foarte important pentru noi. Mi-a plăcut foarte mult proiectul, adică mi-a plăcut să lucrez cu Marcelino și cu toată echipa de la tehnic. Mi se pare că toți ne-am înțeles, chiar dacă au fost probleme de logistică, și mi se pare că e un spectacol care lipsește cumva din palmaresul naționalului și care poate ar trebui inclus sau
such a big difference of culture, but that's the point of this project. Yeah, and it's to learn of each other, point, and yes. that's a very big is point. to challenge each other. Have barriers, but not limits. But yeah. Barriers, but no limits. Yeah. Expanding visions. Yeah, expanding visions. That's very important. Yeah. Cred că mai ales pentru un public din țară, piesa merită văzută. E un teatru cum la noi nu se face. Now the project is not finished because it's still we will play in Oslo, and it has been a very emotional day yesterday because it was like wow, it's the premiere, so now everything coming in that day, you know, and it was a really very good concentration from the public. So it works very well yesterday at the opening. Nu știu decât bătut. Dar ți-l trebuie? You can I have an change? idea. You can play my role today. No way. You can play the Bichon today. I can't play the dog. Ares is very good, Ares. Yes, we are very talented. I'm with my daughter here. She's on holidays now. Okay, she is on it's not school now. She came to see. We haven't seen together for 1 month and a half nearly because I was in Timisoara all the time for the rehearsals. So I didn't see my daughter for all this time. And when she came at the Timisoara airport, I was there waiting for her, and it was a very intense moment. We hadn't been separate for so much before. And what do you think about the It was performance? nice, and I like very much the comment on dit The show? Yes.